Stai așa. Gata. Viteză maximă. Așa, foarte. Așa, bine greu. Așa, pregătim amândoi. Și, așa. Viteză, viteză, da? Maxim, și, așa, bine greule. Poate de acolo, stânga. Așa, stânga. Bine greule. Amândoi. Amândoi. Foarte bine. Atent, te duci foarte mult, da? Deci în dreapta, stânga. Treci. Ia stai la blocaje. Hai bine, stânga. Amândoi. Amândoi. Duci piciorul ăla, da? Doar și până. Așa. Stânga. Stânga. Amândoi. Amândoi. Așa. Două stângi dreapta. Stângi dreapta. Acolo, așa. Precis. Acolo, așa. Și. Stânga. Două. Ține dreapta. Sus, acolo. Hai, hai. 1, 2, 3. Și. Viteză greu. Și. Bine, greu. Foarte așa. Stânga. Așa. Deci dreapta. Două. Și dreapta, da? Și dreapta. Două stângi și dreapta, da? Așa. 4. Și. Și. 4. 1, 2. 1, 2. Îți dau stânga, tragi acolo și dreapta, da? Te duci puțin cu mânul aici, da? Și dai dreapta, da? Și. 4 aici, 1, 2. Da? Și. Lungă, precis. Și. Precis, e prea lungă numărul. Și. Așa, mai princic asta. Așa. Hai, precis. Stânga. Dreapta. 1, 2. 1, 2, 3. Stânga. Bine, 4. Stânga. Dreapta.